Eu Cheșu, ce faceți? Da, cumva ne cunoaștem? Ce mai ce faceți tu, adică? Mă plictisești. Și ce vrei acum? De când ai plecat, zilele mele trec mai greu. De când ai plecat, e ploaie în sufletul meu. Îți place să râzi, a? Pe gratis. Agamiaș. No, no, no. No, no, no. You don't love me and I know now. Să spui după 4 noți că ai mai vrea, dar nu mai poți. Ce faci, iubirea mea? Ți-am dat Facebook-ul meu și acum ce faci? Ai un drac. Dacă mi-ară fața, ce crezi că... Ce... Tot ăla sunt. Ori că mi-ară fața, ori că ți-arăt rața, tot ăla sunt. No, no, no. You don't love me and I know now. Pardon. Rățușco, știi matematică. Absolut, sunt cel mai bun la matematică. Băi, știi matematică. Da, mă, da. Bun. Zice să completezi spațiile libere. 3 puncte necoliniare determină un puncte. 3 puncte necoliniare? Deci, 3 puncte necoliniare determină un... Triunghi. Mersi. Ok. Bună, ce faci? Ești foarte frumoasă, îmi place cum arăți. Ai o față drăguță, pe bune. Dar cred că auzi asta în fiecare zi. Aș vrea să fiu eu prietenul tău, să mă cuibăresc între sânii tăi, să te încălzesc noaptea, să te mângâi cu puful meu de pe spinare. Să te trag de păr când ți-o trag pe la spate, să-ți vorbesc urât când facem sex și, mă rog, să avem o familie fericită și să facem mulți copii. Tu ce zici? Te-am cucerit. Sunt așa un Casanova ce sunt. Bună seara, iubito, te aștept ca și când. Aș fi vrut să o dau la labă, dar acum că ești tu aici, o să facem sex nebun. Oh, before you tear me all apart, you better stop. Before you go and break my heart. Oh, you better stop. All that you've given me, but did you never worry that I might come to depend on you? Oh, now I gave you all the love I had in me, and now I find you lying, wrapped in her arms. I see you across the street, and I can't help but wonder if she knows what's going on. Oh, now you talk of love, but you don't know how it feels. Oh, you better stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart.